Vă salut de la ferma de legume Cristorel. Astăzi vreau să vă arăt roșiile care au o săptămână de când au fost plantate. Cam așa se prezintă. Am terminat de palisat și roșiile. Am folosit același sistem ca și la castraveți. Și le-am legat jos, după care le-am învârtit după plantă. Aici același not ca să le coborâm eventual mai în jos, dacă este cazul, când vor ajunge sus. Am amplasat și capcane lipicioase pentru diferiți dăunători de culoare albastră, galbenă, portocalie. Aici, în partea asta, avem un singur soi. Avem și busuioc aici, între rânduri. În partea asta, la altă, avem trei soiuri. Sunt împărțite aici pe aceste cinci rânduri duble. După cum se vede, sunt diverse și plantele ca și forma și la frunză. Deci au o săptămână de la plantare. Momentan arată foarte bine. Haideți să vă zic și ce am folosit până acum la ele. Deci am folosit la prima irigație acest produs. Este un biostimulator pentru înrădăcinare. Da? Deci la prima irigație, când am terminat de plantat, am folosit acest produs. Deci să vedem un pic și... Deci... Razormin este un biostimulator pentru înrădăcinare care conține aminoacizi, polizaharide, macro și microelemente, regulator de creștere, în momentul absorpției în plantă, induce o dezvoltare spectaculoasă a sistemului radicular. Deci ca să facem o rădăcină, să ajutăm la o dezvoltare a rădăcinii mult mai puternice, în felul acesta planta va absorbe cât mai mulți nutrienți din sol. Da? La plantare, înainte de plantare, v-am arătat, am pregătit solul și am incorporat orgevit împreună cu compost și prin irigație am folosit acest produs ca să ajute mult mai bine la înrădăcinare. Este un produs bio. Acum urmează să le copilim săptămâna asta și o să revin cu un video să vedem ce lucrări facem la ele. Cam atât a fost de la ferma de legume. Eu vă salut și vă doresc o zi bună.